o să filmez, adică o să reacționez la I Silent Song 2. Dar din câte auziți afară, că în casă e multă gălăgie și unde să mai filmez decât afară. Da, nu uitați de like, de share, nu vreau share, de like și subscribe, că subscribe mai avem 9 abonați și facem. Ia să-mi stingă telefonul. Mai trebuie 9 abonați și o să fac 200 și hai să dau direct reacția. Asta e Song 2. Nu uitați să dai like și subscribe la Bixby. Aveți canalul în descriere. Nu? Uite, tare sună. Ia uite, bă, episodul ăsta era cu Herobrine, Andrei Romize și Herobrine. Da, o să reacționăm și la I Silent Song primul de la Bixby. Și le aveți în descriere piesele. Era imagine de la 6K aia. Unu trending. Nu-l oprește nimeni imediat îmi dă cu tunul. Uite haterii sunt frig la ușa mea. Cu stânga țin scutul și cu dreapta sabia. Armură de nedărai și sunt gata de atac. Hai și tu Andrei și gata, i-am terminat. I Silent cu frații în SMP îi merge foarte bine, haterii n-au șanse, no. Îi luăm la mișto, din când în când mai băgăm afară să. I Silent cu frații în SMP îi merge foarte bine, haterii n-au șanse, no. Îi luăm la mișto, din când în când mai băgăm afară să. Lucky Block, haide să și nebunii, o nouă mașină softice. Mamă, dar de când nu m-am uitat la Lucky Block, mamă, dar îmi plăceau cum era postat nociv, era cu Bebe Lavi, Bebe Lavina, mamă, îmi plăcea Bebe Lavi, Bebe Lavina, Bebe nociv și Bebe Lavina, nu mai știu cum, dar n-am postat de mult. Stai puțin, auzi ce zice Andrei, dă like și subscribe, hai cu milionul, hei. Auzit, bă, să facă și Silent 1 milion. Ok, dar de când am văzut eu, de când a făcut 700 de, de când a făcut 600 de mii, a început să crească destul de repede. Adică știi canalul Andrei și lui I Silent, o să vi le las în descriere, ca să vă abonați. Pentru că tocmai Bixby a zis să facă și el 1 milion. Și Andrei 2010 să facă 100 de mii. Chiar dacă n-am mai postat de 2 luni. Și în caz că ești supărat, vine Andrei acum cu un plan de rezolvat, face ziua mai frumoasă. Știi că te apreciază. Chiar m-am uitat el la stele și la mine acum e soare. Te apreciază? I Silent cu frații în SMP îi merge foarte bine. N-au șanse, no. Îi luăm la mișto, din când în când ne mai băgăm afară să. I Silent cu frații în SMP îi merge foarte bine. O să ne audă mașini când sunt afară, v-am zis. Și sunt puțin și cam răcit. N-au șanse, no. Îi luăm la mișto, din când în când ne mai băgăm afară să. Mai băgăm o farsă, băi. Ce notă ai? 10 plus, 10 cu steluță, 10 cu orice, 10 cu toate chestiile. Vezi, 10. Acum o să pun pauză ca să caut I Silent Song 2, adică 1, pardon. Am găsit și I Silent Song normal pe cât a fost postat pe, mamă, 10 octombrie 2021 și doar, într-un an, doar 15.000, bine, la YouTuber mare, doar 15.000, cred că a făcut 100.000 Bixby. Nu merg. Yo guys, am venit cu o nouă piesă. Nu uita să drobești butonul de like, să dai subscribe, să facem mereu de 7500 de abonați. 7500 de abonați va avea atunci, băi, vere, băi. O las cu melodia lui Silent. Melodia lui Silent. Pe Minecraft este rege, da, ele ai Silent, da, nimeni nu stă în calea sa. Ai Silent, yeah. Pe Minecraft e rege, da, ele ai Silent, da, nimeni nu stă în calea sa. Ai Silent, yeah. Pe Roblox e nebunie, ce... Pe Roblox, bă, adică nu cred că posta atunci Roblox.
Știi că e nebunie. Ele în jur nebune, bine și pe topic rau cu frații. Easy se menține. I silent este ca fresh, tot timpul fresh. La bonați aruncă cash, haterie dorm pe preș. 16 ani și nu e mic, are butonul de știu că ziua lui e pe 9 iulie. Atunci avea 16 ani în 2021. Acum a făcut 2022 pe 9 iulie 2002. A făcut 17 ani și anul ăsta face 18. Hai cu butonul de aur, haide frate, știi ce zic? Ca bubuit pe YouTube, ca un clipper frate. A început totul în glumă, iar acum totul de roade. Pe Minecraft este rege, da, el Ce sunet a fost ăla? ca bubuit pe YouTube, ca un clipper frate. A început totul în glumă, iar acum totul de roade. Pe Minecraft este rege, da, ele ai silent, da, nimeni nu stă în calea sa. Ai silent, yeah. Pe Minecraft e rege, da, ele ai silent, da, nimeni nu stă în calea sa. Ai silent, yeah. Tot timpul în trend, totul e nou. Ai silent este pe flow, asta era și prima lui piesă. Intru village pe flow, 16 ani sunt top. Se cam aseamănă versurile. Trade-uri și diamante, gestul n-are loc. Vreun impostor, poate în Among Us zău. Haterii n-au nicio șansă. Ai silent este pe fază. Te crezi bun, haide încearcă. Easy kill poate altă dată. Piesa lui Ai silent este timpul să mă opresc. Sper că ați apăsat pe like. Foarte mult apreciat. Bă, dar a făcut versuri și chiar nu s-a legat de melodia Ai silent. Bă, dar sunt abonat. Dau toate, că e prea șmecher, dau și like. Unde? Stai. Opa, stai că am dat dislike. Așa, like. Yes, yeah, foarte mult eu vă apreciez. Pe Minecraft este rege, da, ele ai silent, da, nimeni nu stă în calea sa. Ai silent, yeah. Ok, s-a oprit și Ai silent song normal. Acum să ne uităm la Ai silent, la Andrei 2010 song. Am revenit și cu melodia lui Andrei. Este melodia de la Ai silent pentru că nu vreau să spun de ce, dar este un secret. Deși nu vreau să vă spun. Mama asta, bă, ascultam pe asta și știu să o cânt. Și să o cânt. Uite pe Andrei când mănâncă pizza. Mânca pe scaun din ăla, adică mănâncă pe masă din aia așa mai mică. Și punea codaia așa de față de masă bătrânească, mamă. Voi vă dați seama că Ai silent filmează piesele doar pe moduri? Adică niciodată nu cred că a filmat o piesă să fie pe Minecraft normal. Adică până și în Topicraft. Băi frate, până și în Topicraft a făcut știți că în Topicraft 1 nu arăta așa cum arăta la el în imagini. Adică nu o să reacționăm la Topicraft song, că ar fi prea multe reacții, băi frate, și să vă las în descriere toate. Deci e super smecher. Bine, și la asta îi se aseamnă puțin, cum îi zice, versurile Carla și Asteca. Da, parcă... Stai bă, că eu am reacționat la astea. Stai un pic, că mă uit la 2010 de pe Bixby. Stai, să pun pa. Da, deci reacționasem la piesa aia care vă ascultați acum 2 secunde. Și ne uităm la asta de la Bixby. La asta de la Bixby. Andrei 2010 song. E tare și asta. Nu uita să dai like și subscribe. Să te auzi pe Bixby. Și să activezi clopoțelul. Enjoy. Calculatorul nu mai merge. Andrei 2010 nimeni nu îl întrece. Stai puțin, nu le enerva, că te bate rău, da. E Andrei 2010 nimeni nu îl... Wow, cum făcea aici Ai silent de zici că era la concert. Întrece, stai puțin, nu le enerva, că te bate rău, da.
YouTube, Instagram, Vomitare rău asta. TikTok, bubuit, am peste tot cu I silent. Tot timpul, frate, filmări, momente amuzante. Minecraft ziua. Mamă, dar de ce a filmat așa doar skin-ul lui Andrei? N-a putut să-i filmeze și facecam-ul sau webcam-ul? Îmi place mie mai mult să spun webcam. Ne-a pus webcam-ul silent. L-a arătat doar skin-ul lui Andrei. Minecraft noaptea. Pe My City merge bine. Haterii n-au loc de tine. Trolează, bro. Haterii la mișto. YouTuberii n-au scăpare. Ia înnebunii rău, bro. E Andrei 2010. Nimeni nu îl întrece. Stai puțin, nu le enerva. Că te bate rău, da. E Andrei 2010. Nimeni nu îl întrece. Stai puțin, nu le enerva. Că te bate rău, da. Cine-o fi sub mască, nu vom afla vreodată. Bă, like cine e curios să vadă cine e sub mască. De lui Andrei. O întrebare fără un răspuns, doar ai silent știe, dar nu ne... Bă, nici eu nu știu dacă ai silent știe, da. A zis la reacția lui care a reacționat la asta. A zis că știe care e fața lui. Și el a zis că o să arate fața lui Andrei, doar că s-a plictisit de treaba asta, să țină personajul ăsta secret. Și la final o să-i arate fața. Și nu prea aș vrea să-i arate fața, că s-a încheiat și mie îmi place asta serie cu Andrei. Tot pentru el, tot pentru el. E prea bun La nivel. Știi bine, după nume, prin trending stă zile bune. Te pe like apasă. Am fost la Andrei acasă. Andrei trolează o fată, nu se oprește vreodată. E Andrei 2010, nimeni nu îl întrece. Stai puțin, nu le enerva. Că te bate rău, da. E Andrei 2010, nimeni nu îl întrece. Stai puțin, nu le enerva. Da, voi vedeți că îi se vede afară la Andrei. La joc. Că te bate rău, da. Uite, se vedea. Ok, s-a terminat și această melodie. Cam atât și cu acest episod. Nu uitați de un like, un share, un subscribe. Bă, dar de ce zic mereu de share? Mai iau după YouTuber. Like și subscribe să facem și noi 200 de abonați și pa! Și... Pași, bandiși. Bă, dar de ce nu merge să Bă, vere, îți bagi joc. Bă, îți bagi joc. E Andrei 2010. Ok, deci nu mai pot să opresc. Cel mai ciudat outro.